de acolo, ia. Ia la mama. E prăjitură, uite, Alex mănâncă prăjiturița, mami. Da, și găsisem o rețetă cu mascarpone și cu frișcă foarte, dar n-am avut timp. Păi, Cu pagdanul, nu, stai. Minuțele, mami. Maria, vrei să faci tu cu Maria? Da? Da. Uite la mami. Nu, oricum, ocazional nu e nicio problemă să mănânce și până la urmă și din comerț, că și noi mâncăm. Și cofetăria asta e bună. Deci eu o știu. Eu o știu, deci cunosc. Care de la este? patron, de la vis-a-vis de... De la... Eu îl cunosc pe patron, pe toată Policlinic, lumea. de acolo, nu? Da, știm, și noi mai luăm de acolo. Mamica e... Olo, sălbaticule. De la mână. Dar să iei mai asta și jos. Ia jos, ia scaun. Nu mai știu care e paharul. Ușor, mamica, Să aduc să apă. și ne ceartă Iulia. Hai, poate. Am asta că fac tot. Mai pe acolo. Ce vrei să spun? Una fată un pic de... Lucian, vină cu aia! Suc. Ce faci, mami? Nu e Maria. Lucian, vină cu mami! Mami, uite, am luat-o eu. Hai că te aduci acum lui. Unde te duci? S-a dus la tot. Hai, mama, du-mă acum. Ce te duci? Mami,